Salutare! Știi că eficiența unui sistem fotovoltaic depinde de modul în care energia este captată și gestionată? Regulatoarele de încărcare MPPT sunt esențiale pentru a maximiza performanța panourilor, iar Victron Energy oferă una dintre cele mai avansate soluții din industrie. Ce este un MPPT? Maximum Power Point Tracking este o tehnologie care permite maximizarea energiei din panourile fotovoltaice. În loc să limiteze tensiunea, MPPT își ajustează în permanență parametrii pentru a obține un maximum de performanță de energie din panourile fotovoltaice. Care sunt avantajele unui MPPT Victron Energy? Eficiență ridicată, un MPPT poate crește producția de energie cu până la 30%, compatibilitate largă, deoarece funcționează cu o gamă variată de panouri fotovoltaice și baterii, control inteligent, comunicarea cu ajutorul aplicației Victron Connect pentru monitorizarea și configurarea sistemului atât de pe telefon cât și de pe tabletă, protecție avansată împotriva supratensiunii, dar și descărcării excesive. Alegerea unui MPPT Victron Energy înseamnă durabilitate, eficiență și control inteligent. Sunt Răzvan de la Constant Energy și dacă ești în căutarea unui astfel de sistem fotovoltaic, nu ezita să ne contactezi pentru a te ajuta cu o ofertă de preț personalizată.